situație intră în forță într-o clădire a statului, unde se întâmpla o ședință cu foarte multă lume din administrația publică locală și cântă colinde după ce intră în forță și îi îngheață pe toți oamenii care erau în sala respectivă, da? Și ca să vedeți imaginea, ca să aveți în față imaginea, și un polițist care își face meseria și prinde infractori, despre el, șefii lui spun că strică imaginea poliției. Da. Așa se face că el este hăituit acum, da? Pedepsit pentru că a prins infractorul. Cum o duceți acum? Cum mai sunteți subcomisar? Deci cum o mai duceți? Cum o duceți acolo la Balș-Nord? Cum o duceți? Doamna Grecu, în prezent, un lucru pe care nu vi l-am spus, dar îl spun acum în premieră, sunt în concediu fără plată. Pentru că nu am suportat să mă mai duc la serviciu, să fiu condus de niște oameni, nu pot să-i calific. Eu m-am făcut polițist să prind hoți, să prind infractori, nu să fiu condus de aceștia. Deci nu m-am mai dus la serviciu și aștept să văd ce fac. În ianuarie îmi iau concediu de odihnă, dacă nu mă suspend, găsesc o soluție, dar la serviciu nu vreau să mai ajung. Deci nu pot să fiu condus de asemenea oameni. Doamna Grecu, pe care îi considerați, cum să zic, proști din punct de vedere profesional sau rău intenționați? Și rău intenționați și corupți. Corupți? Corupți. Cum corupți? Simplu, atâta timp cât se laudă dinainte că va lua examenul X, atâta timp cât spune, se duc la un chef și șeful poliției Balș și își permite să zică, lasă că împărțim secția în două, că erau 13 comune, o împărțim în două, ca să-i facem parte și unui alt coleg. Să-l pună și pe un alt coleg. Deci niște nababi înțeleg de la dumneavoastră. Cașcavalul. Dar Ministerul nu ar trebui să reacționeze în vreun fel în sensul ăsta? Din punctul meu de vedere, Ministerul, dacă vrea să scape de această anatemă a protectorilor mafiei și a corupției din interiorul sistemului, ar fi trebuit să aibă o poziție publică. Și să spună, omul ăsta trebuie încurajat, trebuie premiat, trebuie lăsat în pace să-și facă meserie. Cât timp Ministerul de Interne tace, eu trag concluzia că e complice cu ei. Și trag concluzia că șpăgile care se fac în inspectoratele județene de poliție merg în sistem piramidal, la fel ca în vamă și ca în garda financiară și ca în multe alte instituții, merg către conducerea Ministerului. Și dacă șeful este poliția un sistem piramidal, domnule subcomisar? Ca vama? Nu aș putea spune chiar că e piramidal, nu. Umblă șpăgile în poliție? Nu pot să generalizez așa ceva. Nu puteți generaliza. Nu. Deci eu vorbesc numai de cazul meu. Deci ceea ce se întâmplă în IPJ. Aveți școală? Aveți școală? Spuneți că sunteți condus de un agronom care s-a făcut Da, eu am Academia de Poliție la bază. Aveți Academia de Poliție, Academia de Poliție și referitor la școală, astă vară, deci în luna august, când au fost examenele pentru reorganizare, am fost la un moment dat, la un pas să dau un examen pentru ocuparea unui post. Eu și cu un alt coleg de-al meu, amândoi cu Academie. Iar noi doi trebuia să fim examinați de 3 ofițeri fără Academie de Poliție, printre care și Barbu Gheorghe. Șeful dumneavoastră de acum? De șeful meu de acum. Și cel care a făcut evenimentul din martie 2010. Deci, cu Fiola, dacă n-am exact, în Fiola. Exact. Deci dumnealui trebuia să mă examineze. Nu te supăra că-ți spun. Cum e IGA și sistemul? Adică după imaginea, cum e turcul și pistolul. Dar mai trebuie spus un lucru. Astfel de oameni sunt preferați dintr-un singur motiv. Sunt sluși credincioase și execută... Obediență. Domnule Pelican, foarte scurt. Doamne, un singur lucru. Îl felicit pe domnul subcomisar Popa, dar l-avertizez, prietenește, cunosc mafia sistemului din administrație, cu atât mai puternică este și în interne. Vă sfătuiesc să aveți mare grijă, să nu vi se facă și vreo cheiță, acum sunteți suspendat. Nu cred că veți mai face o carieră în poliție atâta timp cât va fi această echipă la guvernare. Pentru că se apără de jos ca buboiul să nu explodeze Domnul sus. subcomisar, vă este frică, domnule? Nu, mie nu mi-e frică. Nu venea aici și nu se lupta deci mie nu mi-e frică de IGPR-MAI. Deci am în continuare încredere că dânsii vor face ordine, dar probabil că raportul meu nu a ajuns unde trebuie încă. I-ați scris lui Igaș, deci am făcut ați scris DNA-ului, ați făcut peste tot felul de plângeri. Poate poate cândva cineva o să vă bage în seamă. Sperăm asta. Oricum, urmărim cazul. Numai puțin, vreau să vă arăt ceva. Noi mai insistăm, ca să zic. Insistăm, da. Traian Băsescu, președintele României, doamnelor și domnilor, astăzi la Radio România Actualități, spunea că românii trebuie să fie relaxați. Până acum v-am prezentat numai motive de relaxare. Pe cuvânt de onoare, de s-a nimerit astăzi, deci nu știu cum. Mi se pare
fantastică ziua. Aș vrea să-i asigur pe români că, deși este extrem de greu, spune Băsescu, avem soluții. România nu poate intra într-un derapaj pentru că sunt soluții mai mult sau mai puțin discutate, zice Băsescu, dar sunt soluții să nu intrăm într-un derapaj, indiferent ce s-ar întâmpla în Uniunea Europeană. Ne va fi greu, dacă în Uniune e greu, dacă băncile din zona euro intră în probleme, însă aș vrea să facem sărbătorile cu relaxare, atât cât se poate să fie, atât cât poate fi relaxare în vremurile astea de criză, dar măcar nu cu grija că și România poate intra într-o situație de derapaj în care să ajungem să nu mai plătim salariile, să nu mai plătim pensiile, să nu mai plătim ajutoarele sociale. Nu vom intra într-o astfel de situație, spune Traian Băsescu, președintele României. Aveți motive de relaxare? V-am prezentat până acum motive de relaxare, doamna Andronescu. Tocmai vreau să-mi permiteți să vă spun că toate numirile acestea despre care face vorbire domnul subcomisar sunt numiri politice. Deci trebuia să vă așteptați că în funcția aceea va fi pus cineva de cei care sunt decidenți politic astăzi. Vreau să vă spun până că la nivel de subcomisar, iertați-mă, până la nivel de subcomisar, doamna profesor, este... În județul Neamț, astă vară, în colegiul unde au fost alegeri, doamna primar PDL din comuna Botești decisese să schimbe șeful de post și reușise să facă acest lucru. Deci este cu nume și deci oricine poate orice. Adică dacă oricine te la putere... Iar cel care fusese Păi domnul Popa cred că mai degrabă depuneam memoriul la Darius Vâlcov decât să-și mai bată capul. Unde la? La Vâlcov. La Vâlcov. Păi. Adică, traduceți ca să înțeleagă și oamenii dacă numirile sunt politice, sunt făcute de șefii de partide din județe și după câte știu, președinte la PD la Olt e domnul Vâlcov. Deci, permiteți-mi, nu am nicio informație de genul ăsta, deci referitor la politică. Nu, deci nu... Dom'le, dar din ce trăiți, iertați-mă, din ce trăiți dacă nu faceți meseria dumneavoastră? Din leafă. Din leafa soției. Din leafa pe care nu o luați acum, că sunteți în concediu fără plată, spuneți. Din ce câștigă soția? Deci vă ține soția. Aveți copii, domnul subcomisar? Aveți 2 copii. 2 copii. Mulțumesc. Mai se întâmplă ceva, doamna Grecu, trebuie spus, nu pot să tac. Sunt județe mari în care polițiștii admirabili, că sunt mulți în țara asta, prind infractorii, noaptea la 1-2, acei infractori sună la capii de inspectorate județene, sunt eliberați și aceia care și-au făcut datoria sunt apoi fie mutați disciplinar, fie băgați în comisii de expertiză, fie dați afară. Asta e România reală în care trăim. Nu știu, uite, ne spune un telespectator, Dana, pe mesaj, uitându-se la cazul domnului Popa și apropo de argumentele pe care le-a dat, că șeful gărzii de coastă, cel care păzește Marea Neagră, este un comisar șef de poliție care înainte a fost agent șef adjunct la Poliția Circulației. A fost agent de circulație. Deci nu se poate, e o deprofesionalizare. Deci agent la circulație a devenit comisar șef și șeful gărzii de coastă. Apropo de ce spunea domnul Popa. Vă opresc, primarii de la Snagov și Jilava. Așteaptă sentința, doamnelor și domnilor. Primarii din localitățile Icovene, Snagov și Jilava au fost reținuți, cum bine știți, astăzi de DNA care îi acuză de luare de mită și trafic de influență, da? Nu știu ce primar era domnul ăsta, că nu-i cunosc. Mușat Apostol este cel din Snagov și Adrian Mladin, cel din Jilava. Sunt reținuți 24 de ore după ce au fost audiați de procurorii anticorupție într-un dosar penal. Luare de mită și trafic de influență, revin cu acuzațiile care li se aduc. Afaceri cu terenuri. Ar fi luat mită pentru emiterea unor acte privind situația juridică a unor terenuri. Se judecă acum dacă o să le dea drumul sau o să îi judece în stare de arest, să-i cerceteze în stare de arest. Radu, putem să comentăm puțin informația asta? Sunt primarii unor localități foarte aproape de București, unde foarte mulți oameni importanți și-au luat terenuri, unde terenurile costă de, la un moment dat costau de, nici măcar nu visai să ai acolo un teren, da? Terenuri trecute din intravilan, din extravilan în intravilan ca să crească valoarea terenului, șpăgi pentru manevrele astea. Arestați. Poftim? 2 notari arestați. 2 notari arestați. Reținuți, da. Să comentăm puțin informația asta. Vom afla aici la Antena 3 ce se va întâmpla cu primarii ăștia, te rog. Sunt foarte multe șpăgi și foarte mari șpăgi din județul Ilfov care duc la cel mai înalt nivel al puterii din România. Oamenii ăștia pe care îi văd astăzi sunt niște intermediari care probabil fură și ei cot la cot, dar oameni extrem de influenți, extrem de puternici ai actualei puteri își trag seva din mafia imobiliară a județului Ilfov. Nu sunt puțini, nu sunt slabi, nu sunt săraci,
conduc România. Și, din punctul meu de vedere, Ilfovul este așa un creuzet incredibil pentru elemente infracționale foarte, foarte grave. Nu toți primarii, nu toți angajații Consiliului Județean, dar ce se întâmplă cu terenurile astea din jurul Bucureștiului de 10 ani de zile, ele au umflat cu sute de milioane de euro tot soiul de buzunare. Și ce să vezi, cea mai mare parte a acestor buzunare sunt politice, Dan. Dacă ai să iei liderii celor mai importante formațiuni politice ale puterii și ai să vezi ce primari au și ce tranzacții fac și ce Păi uite, primarii ăștia doi sunt unul de la UNPR, vorbesc de cel din Jilava, și unul de la PDL, cel din Snagov. E o întâmplare. E o întâmplare? Da. Nu, da, uite, hai să facem totuși, să punem lucrurile în ordine. Domnul Pelican spunea, numai, e un spectacol grotesc asta cu arestările și cu, uite, cu reținerile astea. Dar tu nu vezi totuși că sunt foarte mulți oameni ai puterii în ultima perioadă care ajung să dea cu subsemnatul, care schemați la DNA, care sunt reținuți de DNA. Plevușcă. Plevușcă, spui? Plevușcă. Știi un nume important? În afară de Adrian Videanu, care a primit o condamnare la Tribunalul București pentru o fraudă de 1.000.000 de euro. Știi vreun nume important? Plevușca asta care strânge milioane de euro. Cum să spun? Hârtie de 500 cu hârtie de 500. Tot mai pune, tot mai pune, tot mai pune. Banii ăștia se duc undeva. Oamenii ăștia au o protecție, sus, la nivel înalt. Știi cumva ca beneficiarii banilor, reginele din sistemul politic, să fie zguduiți, păi și dacă oamenii ăștia vorbesc, dacă vor vorbi, de exemplu, dacă, de exemplu, Mladin spune de Oprea ceva și dacă primarul din Snagov spune de Boc ceva. Nu vor vorbi, doamne, Nu au vorbit cei din Vamă și s-a întâmplat ceva? Nu vă amintiți că cineva, unul dintre cei reținuți... Nu vorbește Călin Stoia despre number one și avocatul îi spune că este Boc și nimeni nu ajunge la premier. Poate că nu sunt dovezi ca să se ajungă la premier. Te rog, Radu. Mă rog, teoria care circulă pe piață este că acum arestează Plevușcă din zona puterii ca să dea tunurile la opoziție. Ca să aburească populația și apoi să aresteze niște lideri importanți ai opoziției, spunând pe cum, doamne, n-am luat și de la noi? Păi de la noi am luat niște pitici, niște primari, niște șefi de deconcentrate și așa mai departe. Pe grei, pe oamenii, pe baronii adevărați i-am lăsat în pace. Ei își pot mesteca în continuare sutele de milioane de euro din conturi și așa mai departe, din activele lor, dar ce să vezi, vinovați pentru dezastrul țării sunt cei din opoziție. Publicitate, revenim cu niște salarii uriașe, doamnelor, și într-o instituție la care sunteți abonați, obligați abonați.